Un turneu de foc și o reușită foarte importantă pentru sportivii antrenați de Eusebiu Țurcanu și Traian Șnel. O calificare ce are loc în premieră. E prima calificare, aseară vorbeam cu colegul meu, e a șaptea calificare la turneul final, însă e prima la nivel de junior 1 și zic eu că e cea mai frumoasă, mai ales în fața publicului spectator. Bacăul a câștigat disputa cu Liceul Sportiv Piatra Neamț cu 3-2, iar în meciul decisiv s-a impus cu 3-0 în fața celor de la CSS 1 Constanța. 4 din jucătorii care astăzi au jucat sunt componenții ai echipei de seniori din Știința Bacău și au confirmat la acest turneu că au valoare și pot face pasul către nivelul de seniori. Locația pentru turneul final urmează să se stabilească în cursul acestei săptămâni, iar Bacăul își va depune candidatura.